No, dacă mai țineți minte, eu făceam videoclipuri în grădină. Asta e clar. Și astăzi iarăși am venit o săptămână la bunici, la Rohia. Mai țineți minte în videoclipurile alea cu distracție în grădină și alte chestii, că nu știu, că mi se păreau faine pe vremea, pe vârsta mea. Da, uite unde s-a dus toată iarba. Deci, mai de mult era iarbă, era totul. Am efectiv eu un câmp de luptă, ia uite la asta. Găina asta a căzut în apă. S-a încărcită, nu s-a uscat. Da, Mickey încă mai trăiește. Și din păcate a făcut, săracul, a făcut purici, că tot se scarpină. Tot își bagă gura la... Da, săracul. A început să-și cadă și pielea. Mickey, aș vrea să te mângâi. Nu pot, că ești răcit. Da, de când era videoclipul ăla de 3 ani, cu Căinele mănânc pepene, era și Mickey în el. Da, și Mickey este orb. Nu știu dacă am mai zis asta în unele videoclipuri mai vechi. De ce atât de frig. Și mă duc în casă.